Când vrei o masă plină de gust și fără bătăi de cap, poți pregăti legume rapid cu ajutorul airfryerului Ernova. Acesta gătește uniform și cu foarte puțin ulei, iar rezultatul este mereu perfect, legume rumenite, aromate și delicioase. Am curățat și tăiat toate legumele în bucăți potrivite. Le-am pus într-un bol, am adăugat sare, piper și puțin ulei de măsline, apoi am amestecat bine. Am așezat legumele în airfryerul Ernova într-un strat uniform pentru o gătire perfectă. Am setat la 180 de grade Celsius pentru aproximativ 25 de minute, amestecând la jumătatea timpului pentru rumenire perfectă.